Salutare din România! Au trecut aproape 3 luni de când ne-am întors din călătoria noastră în Asia. Ne-am revăzut cu familia, cu oamenii apropiați și acum suntem gata să începem o nouă serie de vloguri aici pe canal. Suntem în pădure, după cum puteți observa, și cât timp mergem pe drumul ăsta forestier, ne-am gândit să vă povestim puțin despre cum a fost pentru noi reacomodarea în România. Da, cum ne-am simțit în primele săptămâni de când ne-am întors din Asia și care au fost așa primele impresii. Pentru că vă spuneam și în vlogul anterior, în cazul în care l-ați văzut, noi ne-am întors foarte diferiți din călătoria asta și ne-am întors aici unde lucrurile pare că nu s-au schimbat deloc. Și cumva parcă ne raportăm diferit, parcă lucruri care înainte ni se păreau banale sau firești, acum le percepem altfel. Pădurile cred că sunt printre zonele preferate din România. Noi când ne-am întors am crezut că o să mergem foarte des cu cortul, pentru că era deja început de primăvară și că o să prindem exact lunile alea bune de mers cu cortul, doar că a fost mult mai frig decât ne așteptam și a plouat foarte mult. Și acum se pare că vremea bună a venit, adică e cald deja, e ok pentru a merge cu cortul și o să încercăm să mergem și pe munți, dar deocamdată suntem printr-o pădure. Primul contact cu România a fost Gara de Nord, care a fost exact cum am lăsat-o când am plecat, cam același peisaj destul de trist și dincolo de aspectul gării a fost și contactul cu oamenii de la CFR, care din păcate nu s-au schimbat într-un an și jumătate aproape. Da, eram foarte obosiți când am ajuns în gară, era dimineața, după o noapte pe autocar în care nu dormisem și am ajuns și am cerut 2 locuri apropiate și ne-au dat 2 locuri așa, unul într-un capăt al vagonului și unul în celălalt capăt al vagonului, deși era cam gol. Da, doar că noi n-am cerut pentru aceleași destinație cumva, că fiecare mergea să zic acasă. Da, la părinți, ca să petrecem timp împreună, da. Și pe lângă asta am și avut întârziere 3 ore de la București la Deva. Și când am încercat să întrebăm controlorul de ce se întâmplă asta, adică care e problema, unde se lucrează sau... Ni s-a zis că nu ne-am ales ziua potrivită să mergem la Deva. Da, cu trenul respectiv. Tren care a avut întârziere pentru că a plecat din gară cu întârziere pentru că nu aveau locomotivă. Adică cumva erau surprinși că trebuie să plece trenul, deși era programat. Da, și atunci am înțeles cum asta a fost în România. Da, asta a fost primul impact. Și între timp am mai călătorit cu trenul și am avut din nou întârzieri pe distanțe mult mai scurte. Nu numai neapărat întârzierile, că eram obișnuiți cu ele, doar că între timp prețurile s-au triplat față de cum erau când călătoream des cu trenul. Când stăteam, de exemplu, în Timișoara și mergeam des în zona Banatului cu trenul, acum prețurile s-au triplat cel puțin, condițiile sunt cam la fel și întârzierile sunt mai mari. Și acum când vorbim, se discută și de falimentul CFR-ului, deci în presă. Deci cumva lucrurile merg bine, să zicem așa. Între ghilimele. Și comparând cu ce am trăit în alte țări și în Vietnam, chiar dacă trenurile nu erau moderne, dar nu aveau întârzieri atât de mari, și în Turcia, să nu mai zic, în Turcia unde aș mers cu trenul pe distanță, am și mers pe sute de kilometri. Sute de kilometri le făceai în 2 ore și cu condiții foarte bune și la prețuri foarte bune. Da, și curat în tren și civilizat, adică chestiile astea cumva îți arată că ceva nu funcționează și atunci... Pe lângă asta, ne-am întors exact în perioada aia urâtă, în perioada alegerilor, în care toată lumea discuta doar despre asta, se înjurau unii pe alții, cumva parcă de nicio parte nu aveau răbdare să asculte argumente din partea celuilalt și era așa o atmosferă din aia în care nu-ți venea să stai. Da, din punctul meu de vedere, nu asta era important să discutăm neapărat. Adică cumva alegerea trebuie să fie personală pe anumite motive, nu e neapărat o chestie care trebuie discutată în fiecare secundă, în fiecare minut al zilei. Pentru că erau chestii mai importante, pentru fiecare, cred, decât... Și acum se vede, adică în momentul în care lumea a terminat cu asta, fiecare vede de treabă, pentru că, până la urmă, viața fiecăruia are alte lucruri mai importante decât doar să discutăm despre
politică, să zic așa. Dar nu facem politică, nu? Nu. Nu Nu, intrăm doar în- vreau să spun că ce m-a mirat pe mine, sau nu m-a mirat, că oarecum mă așteptam, dar ce nu mi-a plăcut, să zicem, a fost faptul că oameni care au o comunitate mult mai mare, dar nu ca a noastră e micuță. Dar sunt oameni care au comunități mult mai mari și al căror mesaj ajunge mult mai repede la o masă mare de oameni. Oamenii ăștia din diverse domenii, nu mă refer doar la nișa de călătorie, au ales în loc să cumva stingă conflictul, au ales să-l alimenteze și mai tare. Fiind perioada asta, săptămânile respective, ne-am dat seama că nu prea reușim să rezonăm cu chestia asta de a fi mereu în conflict, pentru că în loc să discutăm idei care sunt comune și cumva să facem lucrurile să funcționeze în diferite domenii, asta era subiectul discutat atunci, fiecare trebuia să-l discute la lucru, oriunde se întâlneau, pe stradă, în magazin, am auzit de multe ori dacă mergeam la cumpărături, și acolo în magazin începeau discuțiile în contradictoriu. Și am simțit cumva că nu ajungem la un numitor comun, adică oamenii nu ajung la un numitor comun în aspecte mai importante, pentru că se ceartă de la subiecte induse, adică sunt induse de presă, de mass media. Da, sunt importante, evident că e important cumva cine te reprezintă sau, cum să zic, ca și țară. Dar, dincolo de asta, când te întâlnești în oraș sau acasă, sunt alte lucruri care ar trebui să fie discutate mai important decât că până ajungi acolo la nivel de parlament sau de președinte, te reprezintă omul din același bloc sau... Cred că s-a înțeles ideea, nu? Da. Na, și în toată atmosfera asta era foarte greu să zici că te bucuri că ești în țară. Dar adevărul e că nici nu pot să zic că mi-a fost dor de țară, adică o să fiu sincer acum. Da, ne-a fost dor să ne revedem cu familia și cu oamenii apropiați. Da, cu prieteni. Și ne-au lipsit niște locuri Da. în care noi mergeam în natură. Dar nu pot să zic nici eu că mi-a fost dor neapărat de atmosfera din... Adică nu am simțit, cât eram în Asia, nu am simțit la un moment dat să zic că ar cam trebui să mergem în România, că n-am fost de, nu știu, 10, 12 luni, 14 luni și îmi lipsește ceva de acolo, atmosfera aia dintr-un oraș sau dintr-o... Adică exact cum ziceai, îmi lipseau anumite zone unde ne simțim noi ok și ne sunt dragi cumva că e liniște și ne plac. Dar nu știu dacă e normal sau dacă e bine, nu știu cum să zic, dar până la urmă așa am simțit. Adică a fost și un experiment pentru noi să vedem dacă simțim un dor de a reveni acasă pentru că ne e dor de România, de atmosfera dintr-un oraș, dintr-o zonă, dintr-o piață sau ceva genul ăsta. Primul, nu știu, nu neapărat șoc sau prima impresie a fost că foarte multe zone sunt fără viață, fără... A, da. Era acasă la Hunedoara și mă suna și zicea, dar nu sunt oameni pe stradă. Unde sunt oamenii? Și cumva simți mai tare impactul pentru că vii din Asia, unde sunt oameni pe stradă la orice oră și mulți. Și cumva normal că ți se pare diferit. Dar am fost în Oman, unde erau puțini oameni pe stradă, dar parcă simțeai că e viață așa. Da, adică am fost la Timișoara și acolo era lume pe stradă când erau orele astea de vârf în care mergeau la muncă sau își făceau drumul spre casă, spre muncă, copiii la școală, dar în afara orelor de vârf, când era și trafic de nu-ți venea să stai în trafic, după masa spre seară, în afară de zona centrală unde mai erau oameni acolo, prin zona centrală, pe la terase sau restaurante, în rest, pe stradă, pe trotuarele din cartierele astea mai puțin centrale, părea că nu-i nimeni. Și nu era atât de frig, adică deja a început să fie vreme bună. Chestia asta a fost așa o trecere bruscă de la o lume în care cam tot timpul era viață pe stradă, adică mergeau pe trotinete, stăteau în parcuri, era plin peste tot și în Vietnam și în Thailanda și în Cambodgia, chiar și în Sri Lanka, adică în orașe mult mai mici decât Timișoara, de exemplu. Pe Sri Lanka, orașul nu știu dacă ai mult de 20-30.000 de locuitori, unele în care am fost. Dar tot timpul vedeai copii pe stradă, vedeai oameni care stăteau în fața casei. Ce răcoare! Da. Ascultăm puțin și liniștea.
Și asta a fost un alt lucru care ne-a făcut să ne fie dor de Asia, că acum dacă suntem în continuare sinceri și deschiși, dacă ne întreabă cineva dacă am plecat înapoi acum, da, am plecat. Mâine am plecat înapoi spre Asia. Da, dacă mi-ar pune cineva acum biletele de avion, nu aș sta să mă gândesc foarte mult. Chiar dacă și acolo au fost lucruri care cumva ne-au obosit sau nu ne-au plăcut, dacă erau gunoaie pe anumite locuri sau erau prea aglomerate, unele locuri prea poluate, anumite orașe. Da, dar cumva ne s-a confirmat faptul că oamenii fac diferența foarte mult și că, indiferent că te duci într-o țară dezvoltată, unde, să zicem, totul e pus la punct și, sau nu neapărat dezvoltată, dar unde e curățenie pe stradă, unde nu-i poluare, unde e verdeață, dar dacă oamenii ăia nu sunt, nu știu, Da, nu te noi- simți așa binevenit, Dar nu emană atunci, chestia da, de apropiere cumva. atunci nu-ți vine să rămâi. Da, Și cred că asta asta e... ne-a făcut să stăm așa mult în Asia, oamenii. Da, exact, Pentru că exact. așa zice, păi cum v-a plăcut acolo unde e agitație, poluare, mizerie. Dar asta te face să rămâi, oamenii. Da, și cred că asta explică și de ce foarte mulți oameni din țări dezvoltate, da, cum Europa de Vest sau America sau Australia, se mută acolo definitiv sau pe termen foarte lung. Adică se duc odată în India, în Filipine, în diferite țări, Vietnam, și rămân acolo. Adică se duc o 6 luni, o perioadă de 6 luni, după care se întorc acasă, își rezolvă toate lucrurile și se mută definitiv acolo. Nu contează că sunt de 20 de ani, adică au vârsta de 20 de ani sau că sunt oameni activi la 45 sau oameni la pensie, care au ieșit la pensie cu o pensie bună din Statele Unite sau din Germania și se mută în Vietnam. Pentru că își dau seama că, pe lângă că e mai ieftin acolo pentru ei, e mult mai antrenant să trăiască acolo un pensionar la 65 de ani din Germania decât în Germania, unde fiecare își vede de treaba lui și omul respectiv cumva nu are cu cine să interacționeze decât cu oameni din cercul foarte restrâns. Pe când în Vietnam, dacă mergi pe stradă, e aproape imposibil să nu observi lucruri, să nu interacționezi cu omul de la piață sau cu omul cu scuterul care te duce la cumpărături. Și chiar dacă nu vorbești limba engleză sau limba vietnameză, e o interacțiune, cam tot timpul. Ne-am pus întrebarea așa, dacă noi simțim asta, cum simt străinii când vin la noi? Știi că există și respingerea aia omului, dacă nu vorbește limba ta, taximetristul îi închide sau, știi? Dacă cineva sună la taxi și nu vorbește engleză, închide sau, nu știu, ăsta e doar un exemplu. Da, asta cumva e un alt subiect, cum am perceput noi modul în care turismul în România nu funcționează. Pentru că am observat ce funcționează, de exemplu, în Turcia, când am fost acum 2 ani, sau cum funcționează în Vietnam, când am fost anul trecut. Și înțelegeam că, adică am observat că ei la partea de ospitalitate, chiar e ospitalitate de multe ori. Adică, ok, sunt și cazări care sunt murdare și în Turcia și în Vietnam, dar în momentul în care ești bine primit cu totul. Adică nu simți neapărat că ești agasat și în același timp ai mici atenții, o apă, un ceai în Turcia, în cameră când ajungi. Da, cumva simți că omul ăla se bucură că ai ajuns la el acasă, nu doar se bucură că i-ai dat banii pe cazare. Da, exact. Și de asta de multe ori am observat și în Vietnam. Adică eram cazați într-o pensiune, într-un guest house, omul stătea acolo, avea 2 zile, noi aveam deja 7 zile rezervate și după 2 zile venea și spunea că mai stă 2, după care alte 2. Da, tot prelungea șederea pentru că nu avea un plan foarte bine stabilit. Și cumva zicea că se simțea Și- foarte bine acolo, da. adică îi plăcea că e curat, că oamenii sunt ok, nu-l agasează, îl ajută dacă are nevoie de informații sau să-l ducă într-un anumit tur, mâncarea era ok. La noi de multe ori auzim la cazări că nu sunt ocupate cazările decât în vârf de sezon, iulie-august. Și în rest e cam tot timpul gol. Te întreb de ce oamenii ăștia din alte țări reușesc să facă turism chiar și în extra sezon, că și ei au perioada musonului. Dacă nu e recomandat să mergi, dar e plin de turiști atunci, pentru că e mai ieftin și pentru că e mai puțin aglomerat. Și sunt oameni care stau acolo cu săptămânile, în perioada musonului, fără să viziteze neapărat ceva. Pe când la noi, dacă e extra sezon, e aproape tot închis. Adică mergi într-o zonă, de exemplu, zona litorală, dacă mergi în toamnă, cred că e pustiu. La munte la fel, dacă mergi în vară, sunt zone unde dacă nu mergi la schi, tot e aproape închis.
chestia asta arată că ei au reușit să facă turism prin modul lor de a fi, prin modul lor de a-i atrage pe oameni să rămână acolo și fără neapărat să facă activități turistice. Doar să stea acolo și să locuiască pe o perioadă mai scurtă. Da, sunt mulți, ca și noi, care lucrează remote și își caută un loc, o căsuță, un apartament, o ceva, într-o zonă mai liniștită, unde să poată să-și desfășoare activitatea. La noi zici că nu există conceptul ăsta. Foarte rar găsești căsuțe din astea izolate, dar sunt foarte scumpe. Pentru că și noi am încercat să găsim un loc în care să ne mutăm. Asta e alt subiect. Da, asta a fost un alt moment în care ne-am dat seama că am revenit în țară, când ne căutam o zonă unde să stăm în perioada verii, să facem și activități în natură și să eventual să facem ceva tururi, să organizăm sau doar să stăm acolo și să lucrăm online. Și în momentul în care sunam la ce găseam pe OLX sau pe Airbnb, nu sunam, că acolo nu găseam numărul de telefon, dar vorbeam cu ei pe chat. Da. Mai dat telefon, de pe OLX, primele răspunsuri au fost telefonul închis după 2 secunde, în momentul în care spuneam că sunt interesat de cazarea respectivă pentru maxim 2-3 luni și la un preț care să nu fie, cum să zic, pe noapte, adică nu chiar regim hotelier, cumva între. Adică nu chirie clasică pe termen foarte lung, dar nici regim hotelier. Și în secunda 2 închidea telefonul. Și asta am pățit de 3 ori, la 3 persoane, adică cu 3 persoane diferite. Nu înțelegeam care e problema. Adică dacă nu vrei să faci chestia asta, să oferi serviciul ăsta, explică, domnule, nu vreau, eu nu sunt interesat de asta, pentru că atât te costă dacă vrei să stai. Și ce era interesant, că într-un anunț, de exemplu, prețul era pe zi, cred că era 100 de lei, Da. și în momentul în care am sunat și am spus că vreau pe termen lung și că suntem 2 persoane și că am vrea pe 2 luni să ne facă un preț, prețul a crescut la 150 de lei pe noapte. Deci, dintr-o dată era prețul mai mare cu 5% decât prețul inițial. Și a zis că prețul acela 100 de lei e doar pentru 2-3 ore, dacă vrei să dormi, să faci un duș. Deci cumva era și cum să zic, o șmecherească de noastră. Adică pui acolo un preț ca omul să sune, după care tu îi spui un alt preț. Și în momentul în care vezi chestia asta de 4 ori, de 3-4 ori, după care și pe Airbnb am văzut niște prețuri de... Adică, gândiți-vă că la o cazare, cum am avut în Vietnam, așa în medie, unde dădeam 2000 de lei pe lună, în România era 6000 de lei pe lună. Și nu era cu nimic mai cum să zic, mai bună, sau nu era în București, în Cluj, în orașele astea foarte mari și scumpe. Și atunci ne-am dat seama că multe chestii nu rezonează cu ceea ce vrem noi, adică nu reușim să ne legăm la... Să ne conectăm cu locurile. Să ne conectăm cu locurile și cu atmosfera, așa, în general. Că, într-adevăr, multe lucruri s-au scumpit și taxele și toate astea, dar unele lucruri nu se justifică, adică sunt foarte mari costurile pentru o chirie într-un oraș. Nu vreau să dau nume acum, că până la urmă fiecare își evaluează apartamentul sau casa, dar într-un oraș în care nu ai altceva de făcut decât să stai, adică nu e un oraș turistic, să ceri chirie 1500 de euro pe lună, cu tot cu cheltuieli, într-un apartament care arată ok, dar până la urmă cu 1500 de euro poți să stau în Tenerife. Da. Adică pe plajă sau la o căsuță cu grădină. Da, și cam astea sunt primele impresii. Cum am reușit noi să regăsim atmosfera din România. După cum se vede, nu am fost foarte încântați și pe de altă parte ne bucurăm că suntem într-o zonă așa cu multă pădure și sperăm că o să mergem și în zonele cu creste montane, unde să stăm cu cortul. Și astea probabil că o să ne schimbe, experiențele astea o să ne schimbe puțin starea, să zic așa. Da, dar cumva astea trec, adică cumva... momentele alea în care te duci pe munte trec. Nu trăiești în munți. Da, și cumva trebuie să revii la viața de zi cu zi, care e cum e și nu prea te faci să rămâi. Și dacă trăiești pe munte, nu e ok să fii rupt de restul comunității sau de societate, pentru că parcă de prea multe ori fiecare pe cont propriu aici în România, fiecare își face să fie bine în curtea lui, în scara lui, în zona lui eventual. Nici măcar în scară, că nici acolo nu se înțeleg tot timpul. Da, mă refer așa că la nivel micro uneori mai sunt oameni care fac și reușesc să colaboreze, dar la nivel așa
foarte extins, e greu să găsești oameni care să vină alături și să zică hai să facem, avem o idee, hai să o implementăm și să colaborăm, fără neapărat să fie beneficii materiale foarte mari sau foarte repede obținute. Pentru că asta e iarăși o problemă, adică am văzut și, cum ziceam, de turism, dacă se poate să cazăm, să avem hotelul plin 2 săptămâni, 500 de lei pe noapte, după care mai vedem noi ce facem. În loc să gândești pe termen lung, să atragi oamenii ca hotelul ăla să fie ocupat aproape tot timpul anului, chiar dacă profitul e mic. Și omul să revină. Da, și omul să revină și să convingă alți prieteni sau alte cunoștințe să revină în hotelul respectiv sau în apartamentul respectiv, pentru că totul e ok, adică și cazarea, și condițiile, și prețul, și are ce face în zonă. Chiar dacă nu neapărat turism din asta cu foarte multe obiective, dar cum suntem aici, da? Te plimbi în pădure, te relaxezi. Pentru că sunt foarte mulți din zona de Europei de Vest care ar veni în România doar pentru asta, să se plimbe în natură, să stea relaxați în zona de pădure, fără să facă neapărat să meargă să vadă nu știu câte obiective turistice unde să plătească intrare și alte activități care înseamnă costuri. Impresiile astea le-am făcut în câteva săptămâni de când ne-am întors, adică nu a fost după prima săptămână, cumva ca să nu fie imediat impactul ăla că am venit de la o lume la alta. Și ne dăm seama că, în general, asta e atmosfera în țările din partea asta a lumii. Adică în Europa atmosfera e cam ca și România și atunci nu vreau să înțeleagă neapărat că noi criticăm România în ansamblu sau cum să zic, pentru că sunt peisaje extraordinare și sunt multe locuri în care ne place să mergem și orașe, doar că atmosfera în general, mă refer, care e dată cumva de tot ce se întâmplă la nivel de societate, adică de cum e societatea modernă, ce înseamnă activitățile astea care trebuie făcute zi de zi de oameni și de modul în care relaționăm. Asta cred că e cel mai grav, să zic, pentru mine. Pentru că atunci când interacționez cu oamenii la magazin, la ghișe, la diferite instituții, acolo apare problema. Adică noi și când am fost în Turcia, nevorbind turcă aproape deloc, Andreea ce mai vrea foarte puțin, dar când mergeam la un ghișeu, la căile ferate, să cumpărăm ceva sau să întrebăm ceva despre un tren, dacă nu știa omul să vorbească deloc engleză, ne scria pe foaie o grămadă de informații. Și cu foarte multă răbdare, adică am stat și un sfert de oră, chiar dacă în spatele nostru erau oameni și i-am lăsat să cumpere bilet, omul ne-a făcut semn că nu, că noi să stăm acolo, că noi trebuie să rezolvăm ce avem de rezolvat. Și chestiile astea mărunte cumva te fac să... Pentru că dacă s-ar întâmpla ocazional, ar fi ok. A avut omul o zi mai nefastă și se întâmplă. Doar că noi suntem foarte pățiți cu chestiile astea pentru că noi călătorim am călătorit cu trenul foarte mult, am călătorit foarte mult cu ocazie. Dar noi avem mașina personală, să zic, am călătorit foarte mult și cu microbuze și cu autobuze în multe zone din țară și chestiile astea se repetau foarte des. Și atunci când am revenit după un an jumătate în Asia, aproape un an și 2 luni în Asia, după ce am fost în Turcia și în Georgia un an și am observat că nu s-a schimbat absolut nimic, dimpotrivă, cumva ne lovim de aceleași probleme, primul impact a fost să zic gata, hai să plecăm înapoi. Da, pentru că nu mai ai aceeași rezistență pe care o aveai înainte. Ai văzut că se poate și altfel și ai văzut ce simplu poate fi în alte părți. Da, și în alte părți în care, când am fost în, nu știu, Elveția. Da. Adică asta e ideea. Da. Vreau și de raportul, că te raportezi și la cost. Adică zici, ok, am fost în Turcia, am mers cu trenul care era super curat, mergea foarte repede, tot organizat, tren de mare viteză, da. Și am dat 40 de lei pentru o distanță de 300 km și în România pe distanță de 250 dai 130 de lei și faci 8 ore plus 3 ore întârziere și nu știi când pleci, nu știi când ajungi. Și în condiții mult mai, adică, trenul arăta mult mai rău. Frig și nu-ți vine să te duci la baie, toată lumea știe asta. Da, și atunci chestiile astea te fac și zici gata, nu mai are rost să mai insistăm, adică ok, am revenit, haide să vedem ce facem, unde ne așezăm în țară, unde ne găsim un loc ca să ne simțim, pentru că și ideea asta, ok, gata, ne luăm mașini personale, dar nu asta e soluția. Pentru că vrei la un moment dat să mergi undeva cu trenul, dar nu vrei neapărat să ai grija tot timpul că unde parchezi și alte lucruri de genul ăsta. Ca să nu mai zici că ăsta e iar un subiect de ceartă la noi, locul de parcare. Oamenii se ceartă inclusiv așa, în parcări, fest.
N-am văzut odată de când am venit, de multe ori am văzut. Da, plus costurile care sunt tot mai mari și, din nou, nejustificate. Dar nu vreau să intrăm în discuția asta cu costuri, pentru că știm că e un subiect care e cumva presant pentru fiecare. Da. Da, deci cam astea sunt impresiile după câteva săptămâni, luni aproape de când suntem în România înapoi. N-am vrut să trecem așa direct la un vlog în care prezentăm niște locuri, pentru că e ok ca fiecare să spună părerea, să vedeți și cum ne simțim după ce ne-am întors și Da, pentru că cumva am să văzut, fie așa, transparență totală. Că bănuiesc că v-ați dat seama, dacă ne urmăriți de ceva timp, că noi cam spunem exact adică cum nu percepem criticăm lucrurile. doar de dragul de a critica, dar nici nu apreciem doar de dragul de a aprecia, nu e totul roz. Niciun n-a fost totul roz, când a fost ceva am specificat chestia asta. Nici ne place să fim, cum să zic, critici numai așa, să căutăm Doar loc în așa, papură. ca să atragem vizualizări, că și asta se întâmplă. În momentul în care vii cu un subiect din ăla foarte discutat și criticat și Da, adică nu căutăm să arătăm negativul. numai zonele astea care acum e greu să fie ordonate sau curate sau sigure. Dar da, am vrut să facem așa o trecere, să spunem cum ne-am simțit, cum ne simțim și după care ne dorim să avem ceva experiențe și în țară, dar mai mult în natură, probabil, cel puțin în prima parte, pentru că tot e sezonul Potrivit? și ne-am dorit să mergem și cu cortul, dacă reușim în anumite zone. Și acum, în funcție de unde o să stăm într-o perioadă mai scurtă sau mai lungă, poate și în câteva localități, dar nu orașe mari, pentru că orașele mari o să le evităm, probabil, mai ales în perioada verii, când e foarte cald. Cam atât pentru acest prim vlog. N-am vrut neapărat, nu e ca și când am vrut să ne plângem sau ceva, doar am vrut să vă punem la curent cu situația actuală și să vă spunem cam ce mai facem, pentru că nu am mai fost atât de activi după Asia. Nu știu dacă v-ați dat seama după imagini cam pe unde suntem, dar în vlogurile următoare o să venim cu detalii și cu imagini despre locurile de aici. Mulțumim că sunteți alături de noi și ne revedem în vlogul următor.